L-am dat record. Să-mi zici dacă se vede ceva. Arată-mă pe mine. Se vede ceva? 9. Torci, torci. Nu torci? Nu lanterna? Se vede? 9. Ambition. Nega translate, ambition. Yeah. Se vede puțin. Am zis că se vede puțin. Yeah, ambition. Ambition. Visi la ambition. Alo. Ce da? Stai că te duce și bate.